Ia! Coaie, am mers, what the fuck? Wow. Am mers și de data asta, gata, mă. We own this shit. Mamă, coaie, pasta. Asta, coaie. Bă. Bă, asta nu știu. E X asta. Olu. Nu, e prea departe oricum, ce pula. Ziceți, dă-i bloc? What? Eminem, Eminem. Like monkey, like mom. No. Bă, coi. Bă. Bă. Damn. N-are o mână. N-are o mână. Mai trebuie să zic ceva? Nu știu, o criză, ceva. Hai, nu mai fac, mă, pula mea, că iar vin vecinii. 19, tati. Med student, Adip Adem, Titu Marescu. Da, mă, nu știu. Nu e. Nu e de mine. Nu știu de ce îmi tot dă de-astea, că am selectat acolo pula mea, dar nu e. Chiar nu știu de ce mi-apară de-astea. Să-mi bag pula de nu. Emma baby, yeah. Ain't she crazy, yeah. Ain't she baby, yeah. Emma baby, yeah. Ain't she baby, yeah. Bam. Ah. Ah. Gens. Ah, ok. Vezi? Atât, gen? Să-i scriu? What the fuck? I couldn't possibly do better than you, could I? I swiped on you accidentally. Yeah, it's kinda crazy that you're that far away. Have you ever had What the fuck? Money talks to me. Money talks. Dirty cash money. Chiar a Doctor, is donat. $5 Bunny my Traga de Morkov? Nu pot să cred cu aia că chiar a donat cu aia să-i scriu la aia. Dă-te în pula mea. Cristi, să te... Bă, nimic, mă, bă, nimic, nu-mi lasă asta, bă, nimic.